Hei, salutare! Eu sunt Iosif, iar astăzi o să fac un tutorial cum să faceți o casă modernă. Am văzut tutorialul ăsta și pe la engleză, doar că eu vreau să-l fac în limba română. Tot ce aveți de făcut prima oară, aveți nevoie de cuarț, de concret grey, de glass pane-uri, de planks, nu contează ce planks-uri, de uși, nu contează chiar niște uși, gravel și views. Prima oară trebuie să începeți două coloane de 7 bucăți. Așa, și a doua, băți greșit. Așa, și aici, bum. Deci am făcut prima oară asta, acum trebuie să puneți aici glass pane-uri. Acum, ce aveți de făcut? Începeți aici o coloană de 3 blocuri. Continuați aici cu încă 3. Vă ridicați aici. Și apoi iar, încă o dată. Așa. Acum măriți asta cu 5 blocuri. Din nou. Tot acesta cu 5 blocuri. Să știți că nu este foarte spațioasă, dar puteți face într-un oraș dacă faceți un oraș pe creativ sau pe survival. Așa de decor. Pentru că arată foarte frumos și mecher. Așa. Acum, iar încă două coloane de câte 7. Asta să băgăm și aici. Ca acolo. Iar am pus greșit. Și încă unul. Bun. Acum umplem și partea asta. Și asta cu glass pane-uri. Și acum mergem pe partea alaltă. Și aici la fel. Așa, acum ce aveți de făcut aici? Trebuie să ridicați aici unul. Nu aici, tot aici. Se pare. Da, tot aici un zid. Da, până la urmă am găsit soluția, trebuie să ridicați aici. Nu știu, am avut o pierdere de memorie. Așa, și acum trebuie să uniți asta. Este primul meu videoclip și mă mai încurc așa în timp ce vorbesc. Așa, acum unim aici, facem acoperișul. Perfect. Acum punem aici. Nu, am fost cu un bloc în spate. Punem aici și ducem până aici. Aici trebuie să rămână spațiu liber. Un pic de gravel ca să arate șmecher. Aici nu gravel, aici o să punem leaves. O să pun direct de aici, că oricum nu are textură. Voi trebuie să lăsați acolo gresă. De fapt, trebuie să iau un pic de gresă pentru că cred că mai bine arată fără leaves-ul acolo.
știu unde e gres. Și trebuie lăsat aici. Și de aici începe iar. Nu puneți racoltă. Bun. Și încă două bucăți aici. Și încă un lis aici. Și cam asta este construcția. Ce trebuie. Și cam așa arată. O să intru un pic și înăuntru. Deci aici se complet gol. Ce puteți să faceți aici dacă doriți? Dacă chiar vreți să faceți interior, o spargeți aici. Puneți arpa aici de sub plex. Și aici este iar aici încă un loc. Nu băgați seamă glespeinurile astea, pentru că așa trebuie să arate. Pentru că asta este făcută doar pentru afară. Nici pentru înăuntru. Dacă vreți puteți să uniți aici, dar nu știu, ceva așa de genul, dar nu cred că o să arate foarte, foarte bine. Așa fac și podeaua aici ca să nu vă las așa. Și de sub, aici pun mereu grey concret, pentru că îmi place mie mai mult. Vă puteți spune ce doriți, v-am mai zis și data trecută. Așa, punem aici blocurile. Și acum aici dacă punem o scară aici. Trebuie să mă dau de pe zbor ca să pot să mă urc. Perfect. Aici puteți să puneți un scaunel care o să vă arăt eu mai multe decorații în episodul viitor. M-aș gândi pe canalul acesta să fac și niște vloguri. Să joc un pic de fotbal. Și da, cam atât și cu episodul de azi. Dacă doriți dați un like, un share și un subscribe. Cam așa arată casa, din altă perspectivă. Cu voi a fost Iosif. Pa, pa!